O de trei ori fericită și prea cinstită cruce, ție ne închinăm credincioși și te mărim, veselindu-ne de dumnezeiasca ta înălțare, ci ca o pavăză și armă nebiruită ocrotește și acopere cu darul tău pe ce cântă. Bucură-te, Sfântă Cruce, păzitoare a creștinilor. Îngeri din cer, în chip nevăzut, înconjură cu frică crucea cea de viață purtătoare. Și văzând-o că dă credincioșilor acum har de lumină dătător, cu strălucire se spământează și stau zicând către dânsa, unele ca acestea. Bucură-te, cruce păzitoare a lumii, bucură-te, slava bisericii, bucură-te că izvorăște măduiri cu îndestulare, bucură-te că luminezi marginile lumii, bucură-te, lemn de viață mirositor și vistieria minunilor. Bucură-te, prea fericită și de daruri dătătoare, bucură-te că ești dumnezeiești așternut picioarelor, bucură-te că te-ai așezat prin chinarea tuturor, bucură-te, pahar plin de curată băutură, bucură-te, luminător al strălucirii cele de sus, bucură-te prin care se binecuvintează zidirea, bucură-te prin care este închinat ziditorul. Bucură-te, Sfântă Cruce, păzitoare a creștinilor! Bucură-te, Sfântă Cruce, păzitoare a creștinilor! Văzându-se Elena pe sine și într-o dorire, a zis împăratului cu îndrăznire, lucru cel prea dorit sufletului tău se arată, prea de bucurie o sârdie mele, căutând însă arma cea biruitoare pentru tine, precum zici, cântă, aliluia! Aliluia! Cunoștința cea necunoscută mai înainte, împărăteasa cunoscând-o, a strigat către cei ce slujeau, din sânurile pământului siliți-vă în grabă, a aflat și crucea a mi-o da, către care privind cu frică a zis cântând așa, bucură-te, semnul adevăratei bucurii, bucură-te, izbăvirea vechiului blestem, bucură-te, comoară pentru zaviste în pământ ascunsă, bucură-te, ceea ce te-a arătat cu stele închipuite, bucură-te, cruce cu împătrite raze în chipul focului, bucură-te, scară pe înălțime rezemată, mai înainte, oarecând arătată, bucură-te, lumina îngerilor, cea cu alinare închipuită, bucură-te, rana demonilor, cea mult suspinată, bucură-te, odor veselitor al cuvântului, bucură-te, stingătoarea focului rătăcirii, bucură-te, cruce, apărătoare a deznădăjduiților, bucură-te, tare apărătoare celor ce bine călătoresc, bucură-te, Sfântă Cruce, păzitoare a creștinilor! Bucură-te, Sfântă Cruce, păzitoare a creștinilor! Puterea lemnului s-a arătat atunci spre adevărata încredințare a tuturor și pe cea fără de glas și moarte, spre viață, o a sculat,
înfricoșătoare privire celor ce vor aculege mântuire, când cânte așa, aleluia! Aleluia! Având Elena arma cea nebiruită, a alergat către fiul său, iar el tare, săltând îndată, crucea cea prea mare, cunoscându-o, se bucura și cu săltările ca și cu niște cântări, zicea către dânsa unele ca acestea: Bucură-te, cruce, vasul luminii, bucură-te, cruce, vestierul vieții, bucură-te, dătătoarea darurilor Duhului, bucură-te, limanul cel neînvifărat a celor ce călătoresc pe mare, bucură-te, masa care ți ca pe o jertfă pe Hristos, bucură-te, viță care porți strugurile cel copt, care dă vinul cel tainic, bucură-te că păzești sceptrurile împăraților, bucură-te că zdrobești capetele balaurilor, bucură-te, strălucită cunoștința credinței, bucură-te, păzitoare a toată lumea, bucură-te, binecuvântarea lui Dumnezeu către muritori, bucură-te, mijlocirea către Dumnezeu a celor muritori, bucură-te, Sfântă Cruce, păzitoare a creștinilor! Bucură-te, Sfântă Cruce, păzitoare a creștinilor! Dumnezeiasca râvnă întru sine-și luând Elena, cu o sârdie a căutat și a aflat crucea care în pământ era ascunsă, și pe cer împăratului se arătase, pe care, lăudându-o, a zis: Aliluia! Aliluia! În chipul soarelui s-a arătat crucea în lume și toți de luminare umplându-se și ca și către o stea alergând, o văd pe aceasta ca pe o pricinuitoare de bunătăți, în mâinile cele sfinte înălțată, pe care, lăudându-o, au zis: Bucură-te, raza soarelui celui gândit, bucură-te, izvorul mirului celui nedeșertat, bucură-te, chemarea lui Adam și a Evei, bucură-te, omorârea stăpânitorilor iadului, bucură-te că, înălțându-te împreună acum pe noi ne înalți, bucură-te că, închinându-te pe sufletele sfințești, bucură-te, lauda apostolilor cea în lume propovăduită, bucură-te, tăria nevoitorilor cea prea iubită, bucură-te, cruce, mustrare evreilor, bucură-te, lauda credincioșilor, bucură-te, prin care s-a surpat iadul, bucură-te, prin care a răsărit darul, bucură-te, Sfântă Cruce, păzitoare a creștinilor! Bucură-te, Sfântă Cruce, păzitoare a creștinilor! Scară până la cer s-a făcut crucea Domnului, pe tot suindu-i de la pământ către înălțimea cerului, ca să locuiască împreună și tot.